Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de Worms. Astăzi o să ne jucăm Worms pentru că am văzut că vă place seria aceasta cu Worms. Și stați puțin să dăm sonorul. Da. Așa, bun. Bun, și astăzi o să ne jucăm Worms. O să ne jucăm singuri Worms. Ok, eu sunt cu roșu. Ok, nu. Am văzut că vă place destul de mult seria asta cu Worms. Și că să mai postăm. Că am văzut că vă place. N-am dat bine. Nu. Că s-au strâns 4 like-uri la episodul următor. Ia să vedem ce face domnul acesta. Nu, o să-mi dea ceva. Ia uite mă ce bobo șobolani ăsta. What? De ce am 4 worms? Ce am 4 viermi. Uite, o să-i dăm o bombă. N-am de aici. Yeah. Ok, bun. Haide. Să vedem ce face băiatul ăsta. Ia, ce pot să fac? Bă, da, dă-l încolo, mă, cum joacă ăsta, mă, atât de bine. Dă-l încolo de worm. Păi, pe bune acum. Dă-l încolo de worm. Așa, mă, du-te, mă, de aici. Du-te, bă, și culcă-te. Bă, dă-l încolo, frate. Bă, frate, nu are cum. Cum dă, mă, ăsta atât de bine? M-am mort. Poftim cultură. Ok, o să-i dau un punch, un fire punch. Da, și mi-am schimbat și numele. Și vreau să vă zic ceva foarte important pe Stumble Guys. Mie mi-a picat Dynamatron pe Stumble Guys. Dacă știați. Fac un video cu chestia asta. Haide. S-a teleportat, mă, al naibii. Ok, o să încerc eu ceva nebunie pe aici. Haide, mă, dar ce se mișcă. Nu pot să cred că nu mai merge. O să fac așa, că n-am altceva de făcut. Nu! Ia. Ia de ce facem? Abia sunt după somn. Adică abia m-am trezit, vreau să zic. Da, scuzați-mă dacă voce de dimineață. Aoleu, bă, frate, ce să fac, mă, cu ăsta aici? Ia, o să încerc să-l mut pe ăsta aici, așa. Dar degeaba îl mut. Că aia zic. Aia zic, uite. Bum! I-am dat-o. Ia să vedem ce face. Ce face, mă, ăsta? Da, face gaură. Na, mă, ăla.
Ce fac, mă, eu? Altceva așa. Hai. Wow, și-a bătut joc. Deci dacă iar mă nimerește cu racheta... Ce, mă? Cum dă, mă, ăsta atât de bine? Și e și bot. Ia uite că încerc și... Vedeți că eu nu dau. Na, ce v-am zis? Că sunt prost. Ia, ce face? Da, e cu roșu dacă nu v-am zis. Bă, dă-l încolo de worm. Frate. Cum dă, mă, ăsta atât de bine? Sunteți șmecheri voi, da? No, bine. Bine, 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 bine. Da, și eu șmecher de șmecher. Trebuie să rămân acolo, că... Na. Ok, încă una, haide. Bum. Nu, dar de ce fix lângă mine, mă, frate? Nu. Ok, mamă, ce cruce ciudat are ăsta. Ok. V-am zis și... Bă, dă-l încolo, frate! Nu mai. Banana bomb? Ce-i, mă, ăla? What? Nu. Fraierul. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Repede, nu trebuie să dau cu banana bomb, că nu știu ce face. Deci am 1 HP. Ia să văd ce facem cu banana bomb. Nu pot să te cred. Bă, cât de... What? Cât de bună e banana asta. $215, frate, mamă. Haide. Nu mai. Dacă... Trebuie neapărat să fac ceva. Important, trebuie să plec de aici neapărat, ca să nu mă lovească. Că nu știu cum, că are hack-uri ăsta de dată de vine. Ok, știi ce să fac? O să mă duc în gaura asta aici. Și o să-i dau cu ăsta. Nu vântul bate un pic încolo. Așa că o să dau puțin, uite, așa. Perfect, hai că perfect. Ok. Ce-a făcut mă ăsta? Ok, mă duc aici. Nu, n-am ajuns. Ia, ce facem mă botul ăsta? Deci acolo.
Doamne, vrea să renunț. Ce mi-a dat? Damage 2. Da, damage 2, dar până dă el... eu mor. Nu... Efectiv, nu mai pot. Bun, și cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Corane și acesta a fost un video cu Worms, cu un bot. Da, și pa, pa!